Toți copiii noștri erau în pătucurile lor, știrile din misiunea de noapte se terminaseră, iar eu mă ocupam cu aranjarea ultimelor detalii pentru prezentarea medicală pe care trebuia să o fac studenților mei a doua zi. În timp ce revedeam unele diapozitive ce intenționam să le prezint, pe ecran a apărut fotografia unei victime a avortului, o fetiță la 2 luni și jumătate de gestație. Trupușorul ei era dezmembrat de aparatul de chiuretaj, un fel de cuțit lung cu plăsele folosit în acest procedeu de avort. Abia atunci am simțit că lângă mine se află o altă persoană. La sunetul respirației sale agitate, m-am întors brusc și mi-am dat seama că fiul meu, cel mai mic, era lângă mine. La cei 3 ani ai săi pe furiș intrase în camera mea și privea uimit la imaginea de pe ecran. Cu vocea înceată, pătrunsul de o puternică emoție m-a întrebat: cine a rupt copilul? Cum poate oare să vadă acest micuț și inocent copil ceea ce milioane de adulți nu pot să vadă? Să alerge prin iarba uda dimineții, pentru că ele mi-au fost trivite înainte să salute răsăritul de soare. Nici smeul de hârtie colorată nu-l voi urmări, cum se înalță în văzduh nu-l voi putea privi, căci ochii mei au fost distruși când încă în întuneric stăteam pierdut. Degetele mele nici când n-au să se întindă spre cununa de învingător să o atingă, căci alergarea mea s-a încheiat cu mult timp înainte să fac eu primii pași. Buzele și gura mea nici când nu vor putea gusta din fructele ce cresc pe acest pământ, căci tu nu m-ai iubit, știai că-i un păcat, dar totuși ca pe un fruct nedorit m-ai aruncat. N-am niciun nume, sunt un grăunte de nisip. N-am niciun nume, n-am fost iubit și asta era vina mea cea mare. N-am niciun nume, sunt un grăunte de nisip, unul din morții care nu se pot număra. Înălțimea mea nu va putea fi niciodată pe peretele casei mele măsurată, căci creșterea mea a fost oprită când nimeni încă nu mă văzuse. Nu voi sta niciodată pe un deal, cuvântul primăverii mângâindu-mi părul fața. Nu voi păși pe tărâmurile vieții și nu voi cunoaște bătaia valurilor timpului. Nu voi fi purtat în brațe, nu voi auzi te iubesc, nu voi putea plânge și nici când râde, pentru că eram pe drum, dar eram neiubit. De aceea mama, dacă poți spune așa, m-a părăsit, fapta care m-a făcut cenușă plutește încă roșie pe marea veșniciei, roșie ca sângele meu strigând la Dumnezeu, care sunt sigur că va auzi glasul meu. N-am niciun